Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou Player One News. Suntem la mijlocul săptămânii și primim primele detalii despre dispozitivul de realitate virtuală de la Sony, despre următorul update pentru Xbox One, dar și despre multiplayer cross-platform pe mobile și integrare cu Twitch pe iOS. Nu plecați nicăieri pentru că buletinul de știri începe chiar acum. Sony a dezvăluit la Game Developers Conference 2014 proiectul Morpheus. Acesta este headsetul de realitate virtuală despre care am tot auzit în ultima vreme și care pare să fie exact ceea ce se zvonea. Morpheus va oferi alternativa la Oculus Rift pe PlayStation 4, integrând un display 1080p cu un refresh rate foarte mare. Au fost demonstrate jocuri precum Valkyrie de la CCP, Thief și alte câteva tech demos, însă niciun joc nu a fost încă anunțat oficial. Momentan, dispozitivul este un prototip și va fi folosit ca un dev kit de studiourile interesate. Aparent, Morpheus va folosi PlayStation Camera pentru head tracking și va putea fi folosit cu DualShock 4 și PlayStation Move. Microsoft a anunțat un nou update de firmware pentru Xbox One. Acesta va veni în aprilie și include o bară de progres pentru salvări și update-uri, notificări și comenzi vocale îmbunătățite, opțiunea de a reda discuri Blu-ray în 50 de Hz, o mai bună calitate a înregistrărilor, cât și noi setări de sunet. Nu există încă o dată de lansare, însă dacă ne uităm în trecut, update-ul ar trebui să apară în prima jumătate a lunii. Din păcate însă, Xbox One nu va ajunge la noi în mod oficial nici anul acesta, România fiind omisă de pe lista țărilor care vor primi consola în luna septembrie. SimCity a devenit oficial un joc offline. EA și Maxis au lansat patch-ul ieri dimineață prin intermediul Origin, iar serverele jocului au fost blocate câteva ore după acest eveniment. Din fericire însă, toți vor putea acum să-și creeze propriile orașe izolate, stocate local, în timp ce vor putea în continuare să aleagă să joace SimCity în modul online, dacă doresc. Cu această ocazie, Maxis a îmbunătățit și motorul de simulare al jocului. Thief oferă acum suport pentru tehnologiile Mantle și True Audio. Se pare că performanța crește folosind cele mai recente drivere beta cu până la 23% atunci când este folosită rezoluția 1080p. Evident, cu cât PC-ul este mai performant, cu atât va primi mai puțină performanță extra, încât Mantle mută o parte din procesare pe GPU. Gameloft a anunțat că Asphalt 8 Airborne va fi primul joc pentru iOS care primește integrare cu Twitch. Utilizatorii vor putea seta calitatea streamului, vor putea utiliza microfonul și camera telefonului sau tabletei și poate urmări alte streamuri direct din joc. Gameloft ne spune că această funcționalitate pentru Asphalt 8 a fost optimizată pentru iPhone 5S, iPad Air și iPad Mini Retina, însă nu a specificat dacă jocul va fi compatibil cu alte dispozitive Apple din generații mai vechi. Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes va întârzia în Australia și Noua Zeelandă. Jocul este deja disponibil în Statele Unite încă de ieri și se va lansa vineri în Europa, însă cele două regiuni menționate pot primi jocul abia săptămâna viitoare pe data de 27. Motivele nu sunt clare, însă este a doua lansare Konami amânată în acest fel după Castlevania Lords of Shadow 2. Și că tot este vorba despre Ground Zeroes, Hideo Kojima a dezvăluit pe Twitter că jocul nu include un trofeu Platinum pe consolele PlayStation din cauza regulilor impuse de Sony. Google Play Games, serviciul de jocuri de la Google, oferă acum suport pentru multiplayer cross-platform. Fie că folosești Android sau iOS, acum poți să concurezi în meciuri online cu alți jucători indiferent de platforma mobilă aleasă. Această integrare vine la pachet și cu avantaje precum salvări în cloud, achievement-uri unificate, leaderboards și funcții sociale. Deși alte jocuri au oferit multiplayer cross-platform în trecut, pe telefoane și tablete, Google oferă o soluție universală pentru toți producătorii de jocuri. Odată cu lansarea de pe Steam, Ghost Recon Online va primi și un nou nume. Shooterul free-to-play de la Ubisoft va putea fi găsit pe Steam sub numele de Ghost Recon Phantoms, începând cu data de 10 aprilie, oferind noi personaje, noi hărți, o nouă direcție artistică și multe alte îmbunătățiri față de formula actuală. Jocul este deja disponibil pe Steam în Canada. Deus Ex The Fall a venit pe PC cu o săptămână mai devreme decât era inițial așteptat. Jocul poate fi cumpărat chiar acum de pe Steam la prețul de 10 euro și vine la pachet cu o copie a lui Deus Ex Game of the Year Edition pentru o perioadă limitată. Dacă sunteți fani ai universului, nu uitați că săptămâna viitoare, pe 25, va fi lansat pe Machinima un scurt metraj independent intitulat Human Revolution, bazat pe jocul omonim. Am ajuns și la finalul acestei ediții Player One News, însă nu voi încheia până când nu anunț evenimentul de lansare Diablo 3 Reaper of Souls. Acesta va avea loc luni, 24 martie, începând cu ora 23 în Media Galaxy Orhidea din București. La fața locului va exista și un concurs de cosplay, quiz-uri cu premii, iar cei care cumpără jocul pe loc vor primi tricouri și postere. Detaliile le găsiți în descrierea clipului. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă dau întâlnire și vineri la ultimul buletin de știri al săptămânii. Nu uitați să apăsați pe butoanele like, share și subscribe și să urmăriți și pagina de Facebook a canalului Player One. Vă urez o zi cât mai plăcută în continuare. La revedere!